Și bine v-am găsit la primul meu episod din Valley Sword. Am gustat Word, am constat puțin. Steve, tu mă numele. Am gustat. Am un nume de creativ, de survival și că... Alți. Advanced, da. Stați. Nu știu ce acum. Nu, am creat de creativ. Stați că... Știi ce să facem? Să filmăm cum o viziune să știți și dumneavoastră. Așa. Să mergem la umblă să facem. Nu construim o casă. Da. Chiar. Putem tot ce avem nevoie în ea, dar numai că nu vom lua obiecte după el. Să știți și voi ca să fiți siguri. Tac. Ca să fie mică, ca să facem de pe survival mai mare de... Vă spun că nu o să aceasta să fie modificată. Nu se reze mult această casă să fie construită, dar tot. E Shantic Tape, azi o să vă arăt. Aceasta este versiunea 120, dacă vreți să vă luați jocuri cum este acesta gratis. Așa, puteți să-mi spuneți în comentarii și o să vă arăt aplicația pe care descarcă, dar în rest nu o să vă spun. Altfel n-aveți cum să aflați la mine. Asupra hai să facem din Dark Quartz. Știți că acum noua versiune a băgat levelele. Acum e ca pe calculator, au băgat de toate super tare, vă spun, din start. Ce-mi place mie Dark Quartz. Eu filmez după un Samsung Galaxy S4 mini. Să știi și acolo. Nu fiți spuși. Mie nu-mi place să fac așa multe prostii. Aici. La bunici o să postez cam... Cred că o să postez mai des. O să postez des. Așa, nu vă interesez despre mine, știți de mine, nu? Da. Asta mașină de-am. Serios. Nu e acum. Nu să avem nicio, nu? Nu putem nici pe oră, dacă nu putem. Stai să pun niște torțe aici, tac, o torță, tac. Care nu vreau să plouă de seară, că... De-aia fac așa, să fac ca să tac. Obsidian. Aici nici un portar nether dacă tot este treaba. Așa. 2, 3.
de o animație. Gata, am făcut portarul. Spar gros. Uitați-vă și voi. Nu, am trecut portarul. Iar. Putem scara așa, știți că zicem de urcăm. Urcăm, sărim, dar mă rog. Nu trebuie să... Nu trebuie. Nu, bat în găsit. Un salut. Să vedem acum. Îmi pun așa. Porta. Unde e enchanting table-ul? Uite-l-aici. Enchanting table-ul. Tăși. Asta nu trebuie. Deci. Îmi place că puteți schiful. Și cum îmi place mult mai mult de să facem circuite. Știți că nu mint. Cred că putem, nu știu sigur încă. Aș chiar un patul meu unde să fie. Nu, mai bine până aici. Hai să căutăm. Da, cred că trebuie să facem și puncte, dar mă rog, dacă îmi se-mi dărți ecranul ăla. Nu, să-mi dărți pe el. Dați pe cine. Super, joacă pe el. Nu este să ne uităm la ceva. What the fuck, ești maker. Puteți să mai poți fi un duște. Super, ești mere. Sperăm puțin pe aici. Și acolo ce sper. Nu pun intrat. Nu intrat să... Deci...
să uităm. Nu știu ce mai am de făcut. Deci, cum ați fost cu acest episod. La revedere!